Dacă vrei să slăbești, e extrem de greșită mentalitatea asta de dietă. Lasă-mă să-ți explic. Te duci la baie, te speli pe dinți. Nu e ca și cum te speli acum pe dinți și te gândești că, păi m-am spălat acum pe dinți, nu mă mai spăl pe dinți pentru tot restul vieții mele. Gândește-te la alimentație și la ceea ce mănânci ca și la spălatul pe dinți. Nu e ca și cum acum mănânci sănătos o perioadă, mănânci sănătos câteva săptămâni până dai jos astea 5 kg pe care trebuie să le dai jos sau mai mult și apoi revii la vechile obiceiuri și nu o să se întâmple nimic, nu o să pui niciun gram pe tine. Nu, asta nu o să se întâmple niciodată. Și de aceea e foarte important să te gândești că ceea ce faci tu acum ca să slăbești, poți să duci pentru tot parcursul vieții. Ceea ce e absolut imposibil dacă vorbim despre înfometare, dacă vorbim despre diete în care elimini complet o întreagă categorie de macronutrienți. Există tot felul de diete care apar peste noapte ca ghiocei și există tot la fel de mulți adepți ale dietelor ăstora care sunt 100% convinși și vin cu toate argumentele din lume de ce sunt cele mai bune. Dar nu e ok, pentru că tu pe termen lung nu o să poți să susții stilul acesta de viață. Și la fel există foarte multe persoane, mie chestia asta mi se pare extrem de tristă, există foarte multe persoane care se duc la nutriționist, le face acolo un plan alimentar, ei nu știu de ce trebuie să mănânce ce acolo, care e echivalentul, să zic, le scrie acolo 2 ouă la micul dejun cu nu știu ce, dar ei nu știu de ce trebuie să mănânce ouăle alea, pentru că sunt o sursă de proteină și uite, dacă n-am ouă în frigider, înlocuiesc cu altă sursă de proteină, poate mănânc niște iaurt, poate mănânc aia, poate îmi fac un terci de ovăz, dar ei nu știu toate treburile astea și de-aia e foarte important ca, în primul rând, tu să te documentezi despre toate chestiile astea ca să poți să începi un stil de viață sănătos. Dacă tu vrei să slăbești, în primul rând trebuie să fii informat, măcar să ai cunoștințele de bază în ceea ce privește alimentația. Adică trăim în 2025, avem orice informație la un click distanță și sunt atât de multe persoane neinformate încât, într-adevăr, dacă vorbim despre deficit caloric, că fie că mâncăm cantitativ mai puțin, fie că ne calculăm caloriile, tot aia e ideea, adică tu trebuie să fii într-un deficit caloric ca să slăbești și punct. Da, aici e total altceva. Dar dacă tu, de exemplu, slăbești de la 100 de kilograme și tu te gândești vreodată că după ce tu o să revii la caloriile tale de menținere, nu o să mai fii în deficit caloric, tu o să poți să mănânci tot ce ai mâncat când tu erai de 100 de kilograme, e total greșit, pentru că dacă tu o să mănânci ce mâncai când erai de 100 de kilograme, o să te reîntorci la 100 de kilograme. Și de-aia zic, e vorba de o schimbare a stilului de viață, pentru că tu nu o să știi ulterior cum să hrănești un corp de 50 de kilograme ca să-l menții la 50 de kilograme. Pentru că, scuză-mă, să slăbești e mult mai ușor decât să menții kilogramele pierdute. Extrem de ușor să slăbești. Slăbești ca untu, dar să menții kilogramele pierdute pe termen lung, asta e partea grea. Și poți să faci acest lucru, scuză-mă, doar cu o schimbare de mentalitate și doar dacă tu știi ce înseamnă să ai un stil de viață sănătos.